partidă dificilă cu un adversar bun a campionatului, cu un moral bun, mai venim după această frângere nemeritată din punctul meu de vedere de la Cluj. Însă cred că am trecut peste acest moment și suntem pregătiți pentru a trata meciul de mâine seară foarte serios și concentrați și cu dorința de a câștiga. Va lipsi George Miron, o piesă importantă în apărarea dumneavoastră. Ce variante ați găsit? Într-adevăr, și etapa trecută am avut probleme cu jucătorii suspendați. Un jucător suspendat, acum din nou. Trebuie să găsim variante, trebuie să, de asta suntem aici, să găsim soluții. Vom vedea mâine cine va evolua pe acea poziție. Sper că cel care va intra în locul lui Miron să facă foarte bine și să aibă un joc foarte bun. Uitându-vă la meciul trecut de la Cluj și la problemele de arbitraj care au existat atunci, există motive să vă îngrijorați și pentru partida de mâine vis-a-vis de arbitri? Chiar nu vreau să discut pe tema arbitrajului. Am văzut că s-a tot discutat și din partea celor de la CFR Cluj. Nu vreau să fac nicio referire la ceea ce s-a întâmplat la Cluj. Am convingerea că cel care va oficia partida de mâine face un meci foarte bun. Tănase a revenit pentru meciul de mâine sau încă nu este disponibil? Tănase a intrat cu echipa în antrenamentele normale ale echipei și mâine vom vedea, până mâine vom vedea dacă va intra din primul minut sau pe parcursul jocului. Cert este că este în lotul echipei. În meciurile import cu miză se simte absența unui atacant de careu veritabil, așa cum susțin analiștii de la emisiuni? Da, noi căutăm să ne adaptăm la ceea ce avem. Poate că ne lipsește poate Sergiu Guș, un atacant cu experiență, un atacant care putea să facă presiune pe apărarea adversă, însă noi de la antrenament la antrenament și la joc la joc încercăm să găsim soluții, să suplinim acea lipsă a atacantului central. El nu va fi disponibil până la sfârșitul acestui an, corect? Da, cu siguranță nu va putea evolua nici la meciul de mâine seară, nici la meciul de luni. Echipa de dumneavoastră a demonstrat că din punct de vedere fizic stă foarte bine. Este și din punct de vedere mental la nivelul la care vă așteptați? Da, aici mai avem de lucru. Sunt jucători tineri, e normal. Poate și lipsa de experiență la anumite meciuri cu miză, meciuri mai grele, să zic așa, între ghilimele. Jucătorii noștri trebuie să capete din ce în ce mai mare experiență și să reacționeze în anumite momente mult mai cu experiență, să spun. Credeți că, comparativ, așa cum poate FCSB are în acest moment un complex față de CFR Cluj și nu a mai câștigat de foarte mult timp împotriva lor, făcând de excepție un meci care nu mai avea miză în play-off acum 2 ani, credeți că este valabil și pentru cei de la Craiova? Este acesta un avantaj pentru FCSB, faptul că meci de meci cei de la Craiova nu reușesc să învingă pe FCSB? Ar trebui să fie un avantaj pentru noi și ar trebui să plecăm la meci cu acest atu. Cred că poate fi un avantaj pentru noi.